Bună ziua, vrăjitori! Bună ziua, vrăjitoare! Sunt Mira și bine v-am regăsit pe canalul meu de magie. Astăzi nu voi face nimic, vă voi povesti doar, vă voi reprezenta un ritual, o legătură sexuală diferită de ceea ce noi am făcut până acum, deoarece ca să legi această persoană trebuie să trăiești în casă cu persoana respectivă. Nu se poate face pentru persoane care sunt iubiți, logodnici, dar locuiesc în case diferite. Deci, trebuie să fiți căsătoriți, logodnici, concubini, dar să trăiți sub același acoperiș, să dormiți în același pat. Dacă nu sunteți căsătoriți, nu sunteți iubiți, dar vă frecventați destul de des, important este să convingeți persoana respectivă să doarmă 7 nopți la voi acasă. Avem nevoie de o pereche de chiloți a persoanei respective. Nu contează dacă vrea să facă o femeie pentru o altă femeie, un bărbat pentru alt bărbat sau o femeie pentru un bărbat pentru o femeie. Important este să avem chiloței murdari, trebuie să fie folosiți. Trebuie să fie folosiți chiloții. Așteptăm ca persoana respectivă, dacă locuiește cu noi, normal că trebuie să locuiască cu noi, să se schimbe, să lase chiloții în baie, îi luăm, ne facem că îi băgăm la spălat și îi ascundem. Trebuie să fie neapărat purtați. Ce vom face? Vom lua această pereche de chiloți cu o cariocă. Știți că sunt acele marker se cheamă, aici se cheamă edding în Italia, care sunt folosite în tâmplărie, care nu se șterg nici cu apă. Puteți să folosiți unul dintre acelea, roșu sau albastru. V-aș sfătui să folosiți roșu, dar folosiți de care găsiți, roșu sau albastru, depinde și ce culoare este materialul, pentru că trebuie să fie vizibil scrisul. Iar înăuntru veți pune numele vostru și numele lui de desubt, numele persoanei delegate. După care veți lua o lumânare roșie ca și aceasta, iar pe lumânarea roșie veți scrie de sus în jos numele persoanei. Acești chiloți cu numele vostru în interior scriși rămân la lumina lumânării pentru o noapte întreagă. Se face seara, ok? Deci vor rămâne până dimineața. Dimineața, când lumânarea s-a stins, pentru că de obicei o lumânare de acest gen arde în jur de 4-6 ore, depinde, veți lua chiloții, îi vei împacheta cât de cât așa, îi pui într-un recipient de metal, atenție, metal, nu pământ, nu plastic sau cine știe ce, și cu foarte puțin alcool, ca să ardă, îi dăm foc cu un chibrit. Când au ars acești chiloți, va rămâne ca o mingiuță, nu depinde ori din bumbac, ori din sintetic. Ei tind să se strângă, nu când se ard cu căldura. Nu trebuie neapărat să fie carbonizat, nu trebuie să rămână cenușă, că nu, e imposibil să rămână cenușă, nu avem nevoie nici să ne rămână cenușă, nu, cârpa se strânge, se va stinge la un moment dat, nu se strânge și se stinge, atunci luăm mingiuța aia așa cum e, o băgăm într-un borcan destul de mare, iar borcanul îl umplem cu zahăr, ca să nu se mai vadă mingea aia de chiloței arși. Acest borcan îl vom ține 7 nopți sub patul în care noi dormim cu persoana respectivă. După 7 nopți o să ne cumpărăm o plantă, neapărat, o plantă mare și frumoasă, sau dacă aveți grădină și aveți un pom frumos, îl îngropați în casă, în curte, nu poate să fie afară din casa voastră, de pe proprietatea voastră. Și dacă vă mutați, va trebui să luați planta cu voi. De aceea faceți-l într-un ghiveci ca să puteți să țineți această plantă cu voi, pentru că este pe viață și este un ritual ca să nu vă poată înșela. Deci acest ritual vine făcut ca persoana respectivă să nu vă poată înșela, să nu fiți înșelați dacă aveți un partener sau o parteneră care îi place să schimbe partenerii, să facă sex cu diferite persoane. Acesta este ritualul ideal. Este foarte puternic, dă foarte bune rezultate și eu vă sfătuiesc să-l faceți cu încredere, pentru că trebuie, este necesar. Deci, cred că ați înțeles cum se face, chiar dacă nu vă arăt, că v-ați obișnuit ca să vă arăt cum se face. De data asta nu v-am arătat, dar este un ritual destul de... nu destul, este foarte puternic, este foarte, foarte sigur
și rezultatele se văd imediat după cele 7 zile. Asta e bine, că după 7 zile, dacă soțul sau soția are chef să se ducă în altă parte, începe deja să... Chiar, de exemplu, să zicem că funcționează și ca să desparți amanți, pentru că dacă soțul meu sau soția mea are un amant sau o amantă, în momentul în care eu îi fac această legătură sexuală, să nu poată să se culce decât cu mine, când ajunge la amantă nu mai poate, nu? Și atunci e normal, obligatoriu se lasă. Da, cred că m-ați înțeles bine. Vieni sus, dai, vieni că mami fac video, dai, vieni. Sper că m-ați înțeles bine, chiar dacă nu vi-am arătat practic cum se face. Eu vorbesc destul de clar, sigur în acest video am vorbit încet, dar vă puneți căști și mă auziți. Și asta este tot deocamdată. Vreau să reamintesc celor care sunt sau abonat la canalul meu, nu înscriși și abonați, atenție, este o mare diferență, că trebuie să organizez un chat exclusiv pentru ei, unde o să fac o citire în tarot, o mini citire în tarot. Au dreptul să-mi pună câteva întrebări, iar eu le voi răspunde. Acum să văd cum organizez cu timpul, pentru că eu am decis să fac această ofertă în semn de mulțumire celor care mă urmăresc și mă apreciază. În descrierea acestui video o să pun, sau în următorul o să pun și numărul meu de telefon, pentru că este o domnișoară, cred că este o domnișoară de la e-mail, Nicoleta mi se pare, care încearcă să dea de mine și nu reușește și am văzut că chiar are nevoie de ajutor. Nu, mami, scuzate, fa male l'orecchio. Da, deci vreau să vă spun că nu pot să răspund tuturor și nu pot să iau lucrările tuturor. În primul rând, sunt anumite lucrări care nu au o rezolvare și eu văd deja în tarot dacă au rezolvare sau nu anumitele lucrări, iar în al doilea rând, nu am timp. Eu sunt una, nu am ajutoare. Mami, no, cosa ai? Eu nu am ajutoare care să mă ajute să vă rezolv problemele. Eu lucrez singură. De aceea mi este foarte, foarte, foarte greu. Ok, am început colaborarea cu o domnișoară care vorbește engleză, deci o să mă ajute și cu traducerile în engleză și cu... poate o să reușească să răspundă la e-mail-urile la care eu nu pot să răspund și atunci poate o să reușesc să vă dau mai multă susținere, dar deocamdată suntem în vorbe, nu știm cum vor ajunge, pentru că știți cum e, fiecare trebuie să aibă un girocont, adică să aibă câștigul lui, nu cred că nimeni face voluntariat nici pentru mine, nici pentru voi. Ok, vă doresc o zi plăcută și dacă reușesc o să vă fac un alt video astăzi. Ce bă bucule,